Bun găsit tuturor! Sunt Cristina. Bine v-am găsit la o discuție despre relația părinte-copil adult. Auzim în jurul nostru foarte des cuvântul eșec. Eșecul adulților în viață, eșecul ca părinte, eșecul copiilor. Eșecul cunoaște și multe ziceri, proverbe, cum vreți să le spuneți. Un șut e un pas înainte, omul din greșeli învață. Acestea sunt variante optimiste. Până nu dai cu capul de pragul de sus, nu-l vezi pe cel de jos, ar fi varianta pesimistă din punctul meu de vedere. Dar, în fapt, ce este eșec? Nu are o definiție clară, are multe sinonime. Cel mai potrivit, mie mi se pare a fi termenul de înfrângere. Pentru că doare, dacă te gândești, de unde vine. De la a frânge. Celelalte sunt, zic eu, antonime ale unor termeni pozitivi. Succes, nereușită, neizbândă și par deodată mult prea îndepărtate de povara pe care o poartă cuvântul eșec sau pe care noi o asociem acestui cuvânt. De unde vine teama de eșec? De cele mai multe ori din dorința noastră de a ne compara cu alte persoane, de a ne compara copiii, de a ne compara familia. Când suntem criticați în permanență, când criticăm în permanență, când suntem corectați sau corectăm, sau din contră, când se minimalizează greșeala, apare teamă de eșec. Fiecare greșeală se transformă într-o confirmare a insuficienței. Frica nu dispare odată cu vârsta, se transformă. Frică de a încerca, frică de a greși, frică de a lua decizii. Eu cred că putem vorbi de eșec cu toată asprimea acestui cuvânt dacă acceptăm rezultatele negative ale acțiunilor sau deciziilor noastre și nu facem nimic pentru a schimba obiectivul, pentru a schimba pragul, pentru a schimba mijloacele, adică pentru a schimba rezultatul. Altfel, de ce nu am alege variante mai blânde? Ce înveți dacă alegi să folosești un termen cu atâta încărcătură negativă? Te face mai bun? Te ajută să mergi mai departe? Dar dacă în loc de eșec alegi să vezi că în fapt nu ai reușit, poate că încercarea nu era potrivită, poate că nu era momentul. La fel, dacă ne temem de eșecul copiilor, înseamnă că știm că alegerea nu este potrivită pentru ei. Cerem prea mult, așteptăm altceva. Altfel ne-am bucurat de rezultatele obținute. Eu cred că putem face alegeri greșite în stabilirea unui scop, în alegerea unui drum. Dar cred că avem capacitatea de a înțelege și accepta că la un moment dat atât s-a putut. Da, aleg să văd realizarea dintr-o încercare. Contează dacă obiectivul a fost în zona de confort sau în zona de interes. Reușitele, mai mici sau mai mari, te învață că poți, te fac să mergi mai departe. Este adevărat. Uneori este mai simplu să folosești acest cuvânt scurt care a intrat în vocabularul nostru zilnic. Dar oare înlocuirea cu orice alt sinonim, nu înfrângere, nu ar putea să schimbe perspectiva? Vă aștept și data viitoare la o discuție despre relația părinte-copil adult. O zi bună tuturor!